Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre lufa sau despre burete vegetal. Această minunată plantă face parte din familia Cucurbitaceae, are o perioadă foarte lungă de vegetație, este iubitoare de căldură, dar în rest nu prea este pretențioasă. Dar există câteva secrete care ne pot ajuta să o cultivăm la noi în grădină și să reușim să obținem recoltă de lufă până la venirea frigului. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Lufa face parte din familia Cucurbitaceae. De ce este atât de important acest lucru? De ce este important să știm din ce familie fac parte plantele noastre? Că, în primul rând, acest lucru ne ajută să facem planificarea grădinii, atunci când dorim să respectăm rotația culturilor, da? Să nu plantăm reprezentanții aceleiași familii unii după alții și din familia Cucurbitaceae, cine mai face parte? Ce plante mai fac parte? Castraveții, dovlecii, pepenii verzi, pepenii galbeni și alte plante. Și al doilea lucru, este important să știm din ce familie face parte o plantă nouă pentru noi, pentru că dacă știm din ce familie face ea parte, din start putem afla care sunt cerințele acesteia față de factorii principali care influențează creșterea și dezvoltarea plantelor. Castraveții cred că sunt cultivați de toată lumea, de toți grădinarii. Așadar, iată, între castraveți și lufă sunt foarte multe asemănări, dar sunt și deosebiri. Așadar, având în vedere că lufa face parte din această familie, automat știm că ea este iubitoare de căldură, dar spre deosebire de castraveți, care au o perioadă scurtă de vegetație, care au o perioadă scurtă de răsad, lufa are o perioadă foarte lungă de vegetație. Este între aproape 120 sau chiar mai mult de 120 de zile. Și perioada de răsad la lufă este de asemenea destul de lungă. Ea este între 40 și 50 de zile, față de castravețe care au o perioadă destul de scurtă de răsad, între 20 și 30 de zile. De ce este atât de important să știm acest lucru? Pentru că trebuie să ne gândim în felul acesta, că dacă noi o vom semăna la noi în grădină, iar ea are perioada de răsad lungă, perioada de vegetație este lungă și perioada de germinare este destul de lungă. Iată încă un lucru. Riscăm să nu mai ajungem să obținem recoltă de lufă. Tocmai de aceea trebuie să producem răsaduri. Lufa la noi în România se poate planta doar prin răsad și nu putem să o semănăm direct în pământ pentru că ea săracă nu va reuși adică fructele acestea nu vor reuși să se coacă, să se mătureze așa cum trebuie. Și ce trebuie să facem? Trebuie să calculăm când putem să o semănăm pentru răsaduri. Dacă perioada de răsad este 40-50 de zile, perioada de germinație este cuprinsă între 7 până la 21 de zile. Care trebuie să fie temperatura optimă pentru germinația lufei? Temperatura optimă este între 20 și maxim 30 de grade, dar eu zic că temperatura cea mai bună ar fi 25-28 de grade. Cam așa, cam temperatura aceasta au avut semințele mele atunci când le-am pus la germinat. Și apoi le punem la germinat și apoi le semănăm. Sau le semănăm direct în pahare, în alveole, în vase individuale. De asemenea, este foarte important acest lucru pentru că nici lufei nu-i place să fie deranjată la rădăcină, la fel ca și rudelor ei, adică castraveților, dovlecilor și altor plante. Așadar, atunci când semănăm lufa, prima dată punem semințele pe care le avem pregătite, le punem la germinat, apoi când le vedem că ele au germinat, le semănăm sau le semănăm direct, dar alegem din start vase individuale pentru că lufa nu suportă repicare. Apoi, iată despre temperatură știm. Care este temperatura optimă pentru creșterea plantei? Temperatura optimă este între 23-27 de grade, dar lufa rezistă destul de bine și la alte temperaturi, între plus 10 până la plus 38 de grade, cu condiția ca planta să fie deja matură. Adică nu merge să plantăm lufa afară atunci când sunt plus 10 grade. Este clar că acele plântuțe tinere vor îngheța sau nu se vor dezvolta, vor suferi, se vor îngălbeni și așa mai departe. Iar acum, de exemplu, când plantele sunt deja bătrâne, sunt deja mature,
În această perioadă este clar că am avut temperaturi foarte scăzute, mai ales pe timp de noapte. Temperaturile au scăzut sub plus 10 grade. Știți și dumneavoastră, probabil că și la dumneavoastră este la fel, pentru că la noi a tot plouat. Timp de o săptămână am avut numai ploi și ziua am avut plus 12 grade maxim. Noaptea temperaturile au scăzut sub plus 10 grade și iată, lufa a rezistat foarte bine. Al doilea lucru, dacă vorbim de lumină, ce facem, unde plantăm lufa noastră ca ea să crească cel mai bine? Din start nu o plantăm la umbră, ei nu-i place umbra completă, așa că ea nu va crește bine și nu vom avea recoltă mult dorită. Așa că alegem un loc însorit sau alegem un loc la semi-umbră. Cum ne dăm seama, o plantăm la soare sau o plantăm la semi-umbră? Depinde și de zona din care sunteți dumneavoastră. Dacă în zona dumneavoastră vara este foarte cald, temperaturile sunt peste plus 35 de grade, atunci puteți să o plantați la semi-umbră sau dacă o plantați la soare, cum este și la mine, atunci trebuie să puneți plasă de umbrire ca să protejați planta de acel soare care este excesiv de puternic pe timp de vară și temperaturile de asemenea sunt foarte ridicate. Dacă la dumneavoastră verile nu sunt atât de călduroase, atunci puteți să plantați lufa în cel mai însorit loc și atunci ea se va simți foarte bine. Sigur că trebuie să-i asigurați și un suport unde ea să se poate cățăra. Încă un lucru, dacă vorbim de sol, iată, la fel ca și castraveții, lufa preferă soluri bogate în organică, ei plac soluri care sunt bogate în azot și în alte micro și macroelemente, dar important este ca solul să fie bine drenat, să fie afânat, să fie permeabil și umed în permanență. Iată, deja am ajuns și la umiditate. Lufa, la fel ca și castraveții, dovlecei și alte rude ale lor, lufa preferă soluri ca ele să fie umede în permanență, adică solul să fie umed în permanență. Dar să avem mare grijă să nu udăm lufa în exces, pentru că în cazul acesta riscăm ca rădăcinile ei să se îmbolnăvească, să apară acolo putregai. Așa că trebuie să fim foarte atenți la acele cantități de apă pe care le folosim atunci când udăm lufa. Important este ca solul să fie umed în permanență. Iată, acestea sunt cerințele acestei plante. Dacă vorbim de boli, trebuie să știm că lufa este o plantă care este rezistentă la foarte multe boli. Dacă nu se îmbolnăvește de viroze, atunci ea nu se îmbolnăvește de nimic. Iată și la mine, lufa se simte foarte bine, nu am stropit-o decât o singură dată, la începutul sezonului, atunci când mi-am stropit toate răsadurile proaspăt transplantate, am stropit-o cu tricoderma. Și apoi n-am mai stropit-o cu absolut nimic și iată, ea se simte foarte bine și nu are nici dăunători. Sunt foarte multe furnici care umblă aici în plante, adică pe plante, dar nu sunt afide, nu sunt alți dăunători, așa că lufa, spre deosebire de castraveți, ea este o plantă destul de ușor de cultivat, dacă știm acele secrete despre care am vorbit mai devreme. Și când se recoltează lufa? Iată, de exemplu, acest fruct este verde. El este verde și destul de greu. El nu este încă gata de recoltare. Acest fruct este deja de un verde gălbui. Iată, dacă comparăm aceste două fructe, da? Acesta este mai verde, acesta este mai galben. Asta înseamnă că acest fruct nu mai are mult și va fi gata de recoltare și sună gol deja. Și mai am un fruct aici în spatele meu care deja începe să se usuce. Asta înseamnă că el se poate recolta. Iată, deja se face maro. Normal, fructele de lufă se recoltează atunci când ajung ori maro complet, ori când au această culoare galben, această culoare gălbuie. Dar eu vreau să recoltez și semințele acestea, de aceea o mai las câteva zile până când fructul va fi maro complet. Și atunci voi recolta și semințele acestui fruct. Lufa are foarte multe semințe, așa că un singur fruct poate face atâtea semințe câte o să vă ajungă pentru următorii câțiva ani dacă nu cultivați foarte multe plante de lufă. Așadar, iată, acestea sunt informațiile despre lufa. Nu este deloc greu de cultivat.
M-au întrebat mulți grădinari de unde se pot comanda semințe de lufa. Semințe de lufă se pot comanda de pe orice site de semințe. Dacă scrieți pe internet și căutați semințe lufa, preț sau semințe lufa, și o să vă apară absolut toate magazinele online de unde puteți cumpăra semințe de lufă. Nu sunt scumpe, așa că puteți să cumpărați și o să vă ajungă pentru următorii ani, iar apoi recoltați semințele dumneavoastră proprii și vă bucurați de recolte de lufă. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Și dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!